Logo-ul Volkswagen, iată ce simbolizează elementele cheie din acesta. Un clip prezentat de Ovidiu de la oglindauto.ro. După cum se observă, logo-ul este compus din două litere, V și W, ambele cuprinse într-un cerc. V pentru Volks, în germană Volks înseamnă popor sau oameni. Aceasta reflectă misiunea inițială a companiei de a produce un automobil accesibil pentru oamenii de rând. W pentru Wagen. Wagen înseamnă automobil sau mașină. Astfel, combinația V-W înseamnă mașina poporului, Volkswagen. Cercul care înconjoară literele V și W simbolizează universalitatea și integritatea. De asemenea, reflectă unitatea și comunitatea, subliniind ideea că Volkswagen este o marcă pentru toți. De-a lungul timpului, logo-ul a fost simplificat pentru a reflecta claritatea și modernitatea. Culorile tradiționale ale logo-ului Volkswagen au fost albastru și alb, simbolizând fiabilitatea, calitatea și prietenia. Combinația de litere V și W într-un cerc reflectă misiunea companiei de a crea mașini pentru oameni.